Hei, salut! Numele meu este Iacob, iar tu urmărești NIO to the Moon. M-am decis să deschid acest canal de YouTube deoarece recent am început să investesc în stock market. Numele canalului de YouTube este NIO to the Moon, deoarece NIO este cea mai mare poziție din portofoliul meu de investiții și plănuiesc să vorbesc aici despre tot ce apare nou, despre NIO și despre poziția acestei companii la bursă. De ce NIO? Înainte de a răspunde la această întrebare, vreau să vă vorbesc puțin despre Tesla, care este a doua poziție în portofoliul meu de investiții. Pentru cei care nu știu, deși nu cred că există cineva care să nu fie auzit despre Tesla, aceasta este o companie americană de automobile electrice și energie verde. Elon Musk este fondatorul Tesla, care a fost înființată în anul 2003, și a multor altor companii, ca și PayPal, SpaceX, Starlink și The Boring Company. Eu locuiesc în Statele Unite ale Americii și m-am mutat aici în 2015. Și vă spun acest lucru deoarece cam în acea perioadă începusem să aud despre Tesla. Prin vara anului 2017, citeam o carte despre Elon Musk și eram fascinat de ce reușea să facă acesta la Tesla. Eram convins că va reuși, însă pe vremea aceea doar auzisem de stock market, dar nu știam prea mult despre ce înseamnă să investești. Nu ne-a învățat nimeni la școală absolut nimic despre finanțe sau ce înseamnă bursa. Bineînțeles că aici în America povestea este cu totul alta. Copiii aud și chiar experimentează la stock de mici. Să revenim la Tesla. După cum spuneam, prin 2017 eu eram convins că Tesla va reuși, iar dacă ne uităm puțin peste prețul unui share, să dăm aici 5 ani, așa, pe atunci era în jurul la $60. Haideți să scoatem un calculator și să vedem cât aș fi putut face pe atunci dacă investeam doar $10.000. 10.000 împărțit la, am spus, undeva în jurul la $60 pe share, asta înseamnă 166, hai să zicem 167 de shares. 167 de shares înmulțit cu prețul Tesla astăzi pe 27 decembrie 2020 este la $661. $661 egal $110.000. Deci dacă investeam undeva în 2017 $10.000 în Tesla, astăzi aveam 110.000. Însă, haideți să nu ne uităm în urmă și să privim ce oportunități sunt astăzi la stock. Și aici intervine NIO. Mulți oameni de pe Wall Street și investitori numesc această companie Tesla Killer. Nu cred că va exista niciodată cineva care va întrece Tesla, dar NIO are un viitor strălucit. NIO este o companie de automobile electrice din China care a fost fondată în anul 2014 și listată la bursă în septembrie 2018, la prețul de $9,9 pe share. Iar în octombrie 2019 ajunsese undeva la $1,6. Unde este NIO astăzi? $46 pe share în momentul de față. Asta înseamnă o creștere de, să ne uităm aici, deci era undeva la $1,60 și în ziua de astăzi o creștere de 2800%. Incredibil. Haideți să facem și aici un calcul mic și să vedem cât am fi putut face la bursă dacă investeam $10.000 în NIO când a fost $1,60. Deci spuneam 10.000 împărțit la $1,60 egal 6.250 de shares. 6.250 de shares ori $46 cât este astăzi, aveai undeva la $287.500. Incredibil. Scopul acestui canal este de a informa cât mai mulți oameni despre stock market și de a crea o comunitate unde putem să discutăm despre cele mai bune oportunități pe piață, unde fiecare își face analiza proprie și se documentează serios înainte de a investi. Eu nu sunt un expert și nici nu pretind să fiu. Singura mea educație în acest domeniu este Google și foarte mult YouTube. Vreau să începem această experiență împreună și să vedem dacă NIO chiar va călca pe urmele Tesla sau va fi un eșec.
Sunt curios câți dintre voi ați auzit de stock market, dar nu ați investit niciodată, câți aveți de gând să începeți sau câți dintre voi investiți deja și în ce. Dacă nu v-ați dat seama deja, eu am mare încredere și îmi pun banii la bătaie în industria electrică. Însă nu este singura industrie în care sunt investit. Se anunță că industria biotech va exploda curând, însă asta va fi pentru alt video. Dacă ți-a plăcut acest video, nu uita să distrugi butonul de like, iar dacă vrei să vezi ce voi mai posta pe viitor, poți să dai subscribe, nu te costă nimic. Și poți să dai unsub oricând. Nu uita să apeși și pe clopoțel pentru a fi notificat de fiecare dată când postez și cu asta eu te las. Peace!